Personajul de astăzi a fost timp de 20 de ani vicepreședinte al Jockey Clubului Român. Clubul nu avea și nu are președinte, pentru că întotdeauna președinte de onoare a fost regele României. Personajul nostru se numește Constantin Argetoianu, născut într-una dintre cele mai vechi familii boierești din țara românească, școlit la Paris, avea diplome de drept și de medicină, o minte strălucită, a fost parlamentar, a fost chiar președinte al Senatului, a fost ministru și prim-ministru în 1939. S-a plimbat cam prin toate partidele importante care au existat în epocă, dar până la urmă a căzut pradă propriei lui vanități. Un om strălucit de inteligent, care totuși în noiembrie 1946, deși știa că fusese un prieten și un apropiat al lui Carol al II-lea, deși știa că era vizat de comuniști ca un mare proprietar, s-a întors în România în speranța că va deveni prim-ministru. Îl concura chipurile pe doctorul Petru Groza. Din cauza acestei alegeri greșite, motivate de vanitatea lui, a făcut pușcărie politică și a murit în închisoare. A lăsat însă în urmă unele dintre cele mai valoroase memorii și scrieri, însemnări zilnice din literatura română. Pentru cine e interesat de cancanurile epocii, de mici răutăți pe care Argetoianu le scrie foarte bine, cu foarte mult talent despre toți contemporanii lui, e bine să meargă la aceste însemnări zilnice și la memoriile lui, care rămân cea mai importantă operă, chiar mai importantă decât cariera lui politică și poate chiar mai importantă decât pasiunea lui nedezmințită pentru cai și pentru cursele de cai. Era un veșnic client al hipodromului de la Băneasa, care se afla de altfel în proprietatea Jockey Clubului. Constantin Argetoianu, o minte strălucită, dar cu prea multă vanitate și sete de putere politică.